Jurnaliștii britanici de la Motor1.com prezintă primele imagini digitale cu noul Dacia Logan, model care ar fi trecut deja de planșele de proiectare. Potrivit acestora, Loganul va împărți platforma CMF-B cu Sandero, Duster și Jogger și s-ar încadra în segmentul C. Jurnaliștii remarcă estetica mult mai atrăgătoare al noului Dacia Logan și formatul off-road din acord cu gusturile actuale. Mașina prezintă o parte frontală mult mai agresivă, bare de acoperiș, pasajele roților spate voluminoase și un format fastback cu o scădere vizibilă a liniei acoperișului de la montantul C. Jantele mari din aliaj și spoilerul integrat în haion adaugă o notă sportivă, dar distinctivă, relatează jurnaliștii britanici. Îi văd în noul model liniile care au inspirat modelul Sandero Stepway. Potrivit acestora, dacă modelul va ajunge în showroom-uri, va reprezenta o alternativă mai elegantă la Duster și Jogger. Cu ce motoare ar fi propulsat? Este logică în acest domeniu Dacia să păstreze lucrurile simple și să folosească unele motoare cunoscute de la alte modele, cum ar fi un litru EcoG biturbo de 100 de cai putere, cum ar fi un motor de bază de 1,2 litri TC pe benzină de 130 de cai cu hibridizare ușoară și propulsorul hibrid de 140 de cai putere. Ca și în cazul altor modele Dacia, ar trebui să existe cel mult 3 sau 4 niveluri de echipare, începând cu Essential. Potrivit jurnaliștilor britanici, crossoverul Dacia Logan ar începe de la 20.000 de euro. Având în vedere că Jogger este disponibil la 18.640 de euro în Marea Britanie, iar Duster de la 19.290 de euro, prețul se anunță a fi unul extrem de competitiv. Mașina ar putea să debuteze undeva în anul 2026. Dacia Minister, SUV-ul de clasă B pe care inginerii de la Renault l-au gândit încă de acum 2 ani, este pregătit să treacă de pe planșa de design în producția de serie. Modelul ar urma să fie lansat imediat după mult așteptatul Dacia Bigster. Potrivit francezilor de la Automobil Magazine, Dacia Minister este gândit să fie o mașină urbană, un fel de mini-SUV care va concura direct cu Jeep Avenger, Volkswagen T-Roc, Toyota Yaris Cross, Peugeot 2008 și care se preia locul lui Renault Captur, un model ce va dispărea din Europa. SUV-ul de clasă B, mai mic decât Duster și mai mare decât Sandero, va folosi aceeași platformă ca Sandero și Duster CMF-B. În versiunea entry-level nu va avea tracțiune 4x4, ci doar trăsături specifice unui crossover, dar va primi o mulțime de elemente de design de la Manifesto și Sandrider, astfel încât să poată beneficia de imaginea de vehicul de aventură pe care Dacia o propune pe toate modelele sale de ultimă generație. Dacia Minister sau Maxi Spring, cum mai este cunoscută, va fi electrificată într-o măsură mai mare sau mai mică. Cel puțin va adopta tehnologia hibridă care tocmai a sosit pe Dacia Jogger Break de 7 locuri, cu total de 140 de cai putere și care va fi utilizată și pe Dacia Duster 3. De bază va fi noul motor de 1,2 litri pe care Dacia îl dezvoltă în acest moment, împreună cu Renault și Horsepower Train. Acesta va avea diferite versiuni de putere, inclusiv versiuni mild hybrid și EcoG, suficiente pentru toate categoriile de clienți. Fratele mai mic al lui Duster nu își va arăta fața înainte de 2026 pentru că între timp grupul Renault va avea alte priorități. În urma lui R5 și 4L asamblate în nordul Franței la Douai, respectiv Maubeuge, în 2025 este așteptat un Nissan Micra electric fabricat tot în Franța, apoi o nouă versiune Mitsubishi Colt. Amplată între Spring și Duster, SUV-ul de buzunar al Dacia va avea un format destul de comparabil cu cel al unui Jeep Avenger, adică în jur de 4 metri, marca americană având și ea valori de agrement în aer liber, dar la prețuri mai mari. În prezent, cel mai vândut segment auto din Europa este cel al B-SUV-urilor, cu 1,2 milioane de vehicule vândute în 2024, cu Volkswagen T-Roc, Toyota Yaris Cross și Peugeot 2008 în prim plan. Cât va costa Dacia Minister pentru a fi competitivă? În jur de 16.000 sau poate 17.000 de euro cel mult, astfel încât să nu se apropie prea mult de modele existente și să-și păstreze avantajul competitiv de preț.
bucura de succesul primei Dacia electrice, mai ales că prețul va fi cu mult mai mare, iar programele de susținere a electrificării auto au scăzut semnificativ în toată Europa, inclusiv în România. Dincolo de aceste modele, anul viitor vom vedea și un facelift pentru Sandero. Jurnaliștii francezi spun însă că evenimentul principal anului 2025 va fi lansarea în producție a unui SUV familial foarte asemănător cu conceptul Bigster. Acest frate mai mare al lui Duster va fi recunoscut prin ampatamentul și consola spate mai lungi. Sub capotă va avea o motorizare 1.2 mild hybrid și GPL și va introduce o a doua generație a sistemului hibrid, și anume 1.8, care va include un motor electric nou pentru o putere cumulată de aproximativ 170 de cai putere. You see that this front end, which is very wide, very simple, based on this big black rectangle and displaying this new signature with the use of the Y, is something which communicates quite a lot of a strong message as an identity. Mașina de serie va avea tracțiune 4x4, motorizări pe combustie și hibride și va putea găzdui până la 7 pasageri. The design of the Bigster concept is straightforward. It is simple, it is direct, and above all, it is easy to understand. It has been designed around a few lines, in the right place and precisely defined. I believe that the beauty of the Bigster comes from the well balance of its proportions. La exterior se remarcă semnătura luminoasă tridimensională în formă de Y, care este acum și mai amplă, accentuând aspectul robust specific modelului SUV, un aspect pus și mai mult în valoare de culoarea verde închisă a caroseriei. Culoarea kaki pe care o vedeți pe conceptul de prezentare face parte din noua imagine de brand a Dacia. Marca devine ceva de care putem fi mândri. Trebuie să rețineți că mașina pe care o vedeți acum este foarte apropiată de cea care va intra în producție. Nu spun că veți găsi absolut tot ce vedeți acum pe varianta de serie, dar conceptul este foarte apropiat de mașina care va intra în producție, a declarat Johan Ori la evenimentul desfășurat la București. You know, with this car, we have broken a few rules. For example, you won't find any chrome or aluminum painted parts, not outside, not inside of the car. We have replaced them by recycled and unpainted materials with a specific and attractive look. It gives our design a modern and cool touch. Deși în cazul conceptului prezentat la București, interiorul nu a fost dezvăluit, putând fi observate doar câteva linii care răzbăteau prin geamurile opace, oficialii Dacia au menționat că habitaculul va fi foarte primitor, fiind printre cele mai spațioase din acest segment. To sum up, we at Dacia, we believe in intelligent beauty. We think that essential and accessible should also be attractive for our customers. Potrivit publicației franceze, Dacia studiază și o nouă versiune pentru Logan, cunoscută sub numele de Dacia Senneo. Dezvoltat pe platforma CMFB, la fel ca și Duster 3, Cineo se mândrește cu o lungime de peste 4,4 metri, arătând bine din orice unghi. Sub capotă, Dacia Senneo va aduce motoare consacrate, de la unități de 3 sau 4 cilindri, până la motorizarea EcoG de 100 de cai putere. Dincolo de motorizare, ce atrage este însă designul foarte modern, adaptat noilor tendințe din piața auto. Cu un preț competitiv, Senneo ar putea deveni un adevărat hit pe piața auto. Mașina ar urma să fie produsă în două variante, un break crossover cu numele de cod K1320 și o versiune berlină cu 4 uși cu numele de cod B1320. Doar primul va fi vândut în Europa, rivalizând cu Skoda Octavia Combi, având o lungime de 4,6 metri. 2 ani mai târziu, în 2027, vom vedea un nou model Sandero ce va dispune de motorizările 1.2 mild hybrid și GPL și de o versiune electrică începând din toamna lui 2028. Aceasta din urmă va utiliza o variantă a motorului de pe Renault 5 E-Tech, dar bateria va folosi o chimie mai accesibilă, LFP, adică litiu fier fosfat. Pentru viitoarea Sandero Stepway, Dacia pregătește o mare surpriză denumită Stepway 2.0. Acesta nu va fi o berlină deghizată în SUV, ci un adevărat SUV urban cu o lungime de aproximativ 4,1 metri, care va concura cu Renault Captur în 2027. Lansată inițial în versiuni pe benzină și hibride, ar putea primi și o variantă electrică ulterior. Un an mai târziu, în 2028, își va face debutul și un nou model de Spring. Deși mulți cred că noua Sandero electrică va înlocui Spring-ul, Dacia a început deja studiile pentru o nouă generație de Dacia Spring, programată pentru 2028 cu un preț țintă de 15.000 de euro. Aceste lansări și restilizări demonstrează angajamentul Dacia de a oferi clienților modele accesibile și moderne, adaptate cerințelor pieței și reglementărilor europene, spun francezii de la Renault.
Fanii mărcii au motive serioase să aștepte cu nerăbdare surprizele pregătite de producătorul român, afirmă jurnaliștii francezi.